Último ducado, apoio. Apoio, apoio. É.
Oh, stai parlandoci all'altra.
Guarda, credo sia starebbe. Ah, credo che sia un turco. Non so il pe. O lui, lei cricket. Guarda qua.
Stai, stai. Așa, și mă joc acolo. Unde? Normal că trebuie podă.
Aí tá tudo. Cadê? Entrou aí, Chester. Vamos ter um ponto aí. Ah, não, pera. Algum inimigo.